ce cauți aici? M-am făcut fantomă din cauza ta. M-ai urât toată viața. Din cauza ta am murit. Așa că pleacă de aici, vină cu mine. Ajută! Rochelle! Ce s-a mai întâmplat? Bun, povestește-mi un vis de-al tău. Sau zi-mi un rezumat, ceva. Povestește-mi, hai zi, povestește-mi. Ok, păi o visam pe Twyla. Twyla. Mi-e dor de ea. Tu crezi că nu, că mie nu mi este dor de ea pentru că este surioara mea? Și ce ai visat? Trezește-te. Nu pot să zic. Frate, gata, Nefera. O mai ai pe mama ta, mă mai ai pe mine, mai ai prietene, eu nu mai fi tristă. Eu mă înțelegeam mereu. Nefera, nu mai fi tristă. Mă poți lăsa singură? Bineînțeles. N-a fost vina mea că am murit. Nu a fost. Nu. Ce se aude la ușă? Cine bate la ușă? Păi, tu cine ești? Eu sunt